Bună ziua! Sunt Marian Rădoi, fondator Rădoi Engineering și astăzi vă voi vorbi despre un subiect esențial pentru orice administrație locală, inventarierea spațiilor verzi. Inventarierea arborilor nu este doar o practică necesară pentru gestionarea eficientă a patrimoniului verde, ci și o obligație legală conform legislației în vigoare. Din păcate, multe primării nu dispun de date actualizate, iar acest lucru duce la decizii greșite și pierderi de timp și bani. Noi, Rădoi Engineering, venim cu o soluție completă, servicii geospațiale integrate, de la scanare laser 3D și fotogrametrie, până la procesare automată și aplicație GIS intuitivă, personalizată nevoilor clientului. Aplicația noastră permite colectarea rapidă și precisă a datelor din teren, sincronizarea în timp real, lucru colaborativ și generarea automată de fișe și rapoarte. Totul este digital, standardizat și pregătit pentru o administrație modernă, bazată pe date reale, nu pe estimări. Folosim tehnologia SLAM pentru colectarea rapidă de date geospațiale, direct din mers, fără opriri. Echipamentul de scanare laser 3D mobilă pe care îl folosim este prevăzut cu 3 camere foto și senzor GNSS de înaltă precizie, ceea ce înseamnă că fiecare metru parcurs este transformat într-un nor de puncte color și dens, extrem de detaliat. Această metodă este ideală pentru mediul urban complex, parcuri, trotuare, bulevarde sau chiar alei înguste, unde avem nevoie de acuratețe, dar și de eficiență în colectarea datelor. Putem obține, într-o singură sesiune de scanare laser 3D, un volum mare de informații geospațiale, care pot fi apoi analizate, măsurate și integrate în aplicația GIS de inventariere. Totul este gândit pentru a economisi timp, fără să pierdem din calitate. Pentru o vedere de ansamblu și o contextualizare vizuală clară, folosim zboruri fotogrametrice cu drone echipate cu camere RGB. Planificăm zborurile în detaliu, astfel încât dronele să survoleze zona analizată pe trasee bine definite, asigurând o acoperire completă și imagini suprapuse de înaltă rezoluție. Această etapă este extrem de valoroasă. Ne oferă o imagine clară și actualizată a întregului perimetru, un ortofotoplan georeferențiat, din care putem extrage informații vizuale și tehnice despre arbori, dar și despre spațiile în care sunt integrați. Practic, completăm perspectiva de la sol cu una aeriană, oferind un tablou coerent, detaliat și pregătit pentru următoarele etape. În zonele greu accesibile, cum sunt pantele abrupte, pădurile dense sau spațiile acoperite cu vegetație înaltă, completăm cu încă o tehnologie, lidarul aeroportat. Acesta este montat pe dronă și are capacitatea de a penetra coronamentul copacilor, captând date 3D detaliate, chiar și în condiții de iluminare slabă sau vizibilitate redusă. Spre deosebire de camerele RGB, lidarul nu se bazează pe lumină vizibilă, ci pe senzori care măsoară distanțele prin laser. Astfel, obținem un model digital al terenului și al vegetației, completând perfect datele colectate de la sol. Este soluția ideală pentru a nu lăsa nicio zonă neacoperită. Datele colectate în teren prin scanare mobilă sunt procesate pentru a reconstrui traiectoria parcursă și pentru a genera un nor de puncte tridimensional. Acest nor de puncte 3D, color și dens redă fidel atât arborii, cât și infrastructura din jurul său, alei, clădiri, mobilier urban. Folosim algoritmi avansați pentru a clasifica punctele: sol, vegetație, construcții. Și pentru a extrage automat arborii individuali. Din fiecare exemplar se calculează parametrii cheie, precum înălțimea, diametrul trunchiului și diametrul coroanei. Imaginile aeriene obținute cu drona sunt incluse într-un software fotogrametric specializat, unde sunt aliniate și procesate pentru a construi un model 3D precis al suprafeței analizate. Pe baza acestui model generăm un ortofotoplan de rezoluție înaltă, georeferențiat. Ortofotoplanul devine un instrument esențial în proiect. Oferă vizibilitate detaliată pentru validarea arborilor deja identificați, pentru delimitarea clară a elementelor din teren și pentru vectorizarea obiectelor urbane relevante. Norul de puncte este analizat cu ajutorul unor algoritmi specializați și soluții de inteligență artificială, care identifică individual fiecare arbore. Fiecare exemplar este localizat cu precizie, modelat tridimensional și evaluat pe baza unor atribute esențiale: înălțime, diametrul trunchiului și diametrul coroanei.
Procesul este automatizat și permite extragerea rapidă și standardizată a acestor informații direct din datele colectate în teren. Pe baza ortofotoplanului generat din fotogrametrie cu drone și a norului de puncte obținut prin tehnologia SLAM, ambele georeferențiate, se vectorizează elementele din teren conform standardelor GIS. Datele sunt structurate în același sistem de coordonate, organizate pe straturi tematice distincte, cu topologie corectă și atribute atașabile fiecărui obiect, într-un format compatibil cu toate platformele GIS. Sunt delimitate clar limitele de proprietate, aleile pietonale, spațiile verzi, construcțiile, stâlpii de iluminat, mobilierul urban și alte elemente relevante. Rezultatul este o hartă tematică detaliată, esențială pentru inventarierea arborilor, dar și pentru planificare, întreținerea și dezvoltarea coerentă a zonelor verzi din spațiile urbane. Aplicația integrează toate datele într-o platformă intuitivă, dedicată gestionării eficiente a arborilor. Sunt centralizate informațiile extrase din norul de puncte, elementele vectorizate din ortofotoplan, oferind o imagine completă și coerentă a zonei studiate. Platforma include și o bază de date extinsă cu speciile de arbori și criteriile biologice de evaluare, completabile direct în teren pentru fiecare exemplar. După importarea datelor în aplicația GIS, specialistul dendrolog se deplasează în teren pentru completarea fișelor arborilor cu informații biologice detaliate. Fiecare exemplar este identificat pe hartă, iar prin formularul conectat la baza de date sunt introduse direct în aplicație informații precum stadiul de dezvoltare, poziția în coronament, vitalitatea și starea fitosanitară. Formularul este sincronizat în timp real cu serverul, dacă există conexiune la internet, iar în lipsa acesteia, datele sunt salvate local pe dispozitiv și se sincronizează automat la prima conectare la internet. Tot în această etapă sunt realizate fotografii ale arborilor, atașate fișei digitale. Astfel se construiește o evidență completă, precisă și actualizată pentru fiecare arbore din teren. După completarea tuturor informațiilor, aplicația generează automat fișe individuale pentru fiecare arbore, disponibile în format PDF sau Excel. Sunt create rapoarte sintetice de specii, zone sau stări de sănătate, precum și hărți tematice și grafice relevante pentru planificare. Aceste instrumente oferă autorităților o imagine clară și actualizată a vegetației urbane, devenind un sprijin real în luarea deciziilor. Inventarierea digitală devine astfel un instrument esențial pentru administrarea durabilă și responsabilă a spațiilor verzi. Prin centralizarea datelor și actualizarea lor în timp real, primăriile pot gestiona eficient patrimoniul verde și pot prioritiza acțiunile pe baze concrete. Este un pas natural spre digitalizarea administrației locale și spre un model de planificare urbană bazat pe date, nu pe estimări. Suntem lideri consacrați în domeniul științelor și tehnologiilor geospațiale. Adoptăm constant cele mai noi tehnologii GIS și oferim soluții personalizate care transformă datele geospațiale în instrumente strategice. Soluțiile noastre susțin luarea deciziilor în domenii precum urbanism, infrastructură, agricultură, mediu, energie și altele, contribuind la optimizarea operațiunilor și succesul proiectelor clienților noștri.